Trebuie să apară în orice moment, Alteță. Credeți-mă, știu, mă afund în un pustiu, însă orice-am făcut merita. Varian, Gura! Eu sunt răul păcat, dar nu-s vinovat, iar justiția va triumfa. te rog, ascultă-mă. Pasul pot să îl fac sau pot să mă retrag, dar un singur răspuns poate fi. Iar eu voi lupta, căci dreptatea e a mea. Și sunt gata, sunt gata, sunt gata. Gata sunt orice ar fi. Capitane, sigur poți face asta? De fapt, nu cred că pot. Doar o să vă încetinesc. Dar cum o să conduceți asaltul? Nu o să o fac eu. Ea va conduce. Hai să ne ridicăm, nu putem să mai stăm, iar răspunsul e clar, orice-ar fi. Și pe sabia mea că voi mă veți urma. Sunteți gata? Sunt gata. Noi gata, gata. Gata sunt chiar orice-ar fi. Aici erai. Da, a trebuit să mă opresc la bucătărie. Am auzit că te descurci foarte bine cu astea. Așa este. Sigură ești tu de asta. Desigur, noi vom reuși. Mă vor auzi. Decisă voi fi. Salvezi familia, orice-ar fi. Noi vom marca soarta, noi o vom lua. Și sunt gata. Sunt gata, Gata. Gata sunt orice ar fi.